Prin pădure pe cărare, mai prin pădure pe cărare m-am întâlnit cu mândra în cale, mână ca-i vizitin și-a-do pe de Bragaciu, și-a-do 2000 din teleșuri ca un mânduțe mers. Iauzi, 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 hei, iauzi, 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 iauzi. Când punguța era plină, când punguța era plină, mândra mă ținea de mână, mână ca-i vizitiu și-a-do pe de Bragaciu, și-a-do 2000 din teleșuri ca un mânduțe mers. Iauzi, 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 hei, iauzi, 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 iauzi. Punga era jumate, când punga era jumate, mâna mă ținea la spate, mână ca-i vizitiu și-a-do pe de Bragaciu, și-a-do 2000 din teleșuri ca un mânduțe mers. Iauzi, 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 hei, iauzi, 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 iauzi. Punguța era goală, când punguța era goală, mândra mă dădea afară, mână ca-i vizitiu și-a-do pe de Bragaciu, și-a-do 2000 din teleșuri ca un mânduțe mers. Iauzi, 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 hei, iauzi, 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 iauzi. Dai la da dai la da dai, și-a luat soacră la cai. Dai la da dai la da dai la da dai. Hey, ho, dai, că nu te cu cai.